Potoacă, adevărat? Bun. Spuneți-ne ce profesie aveți și ce v-a determinat să faceți Forever și de ce acum? Profesia mea este cea de consultant în marketing, dar în paralel sunt și instructor de aerobic. Ceea ce m-a determinat, cunosc de foarte mult timp afacerea, sunt înscrisă de mult. Din păcate, nici eu cu soțul meu nu i-am acordat importanța necesară. Marele nostru noroc a fost că, de fapt un dublu noroc, este că sponsorii noștri sunt Carina și Sebastian Iacătă, iar Carina este soră meu. Datorită lor suntem aici, pentru că au vrut să ne țină aproape și ne-a motivat să mergem la toate evenimentele de dezvoltare personală. Acest lucru ne-a ajutat enorm, pe lângă faptul că am fost prezenți acolo. Anul trecut, la un eveniment, la un seminar al lui Brian Tracy, a fost clicul care ne-a determinat pe noi să ne dăm seama că putem să facem, pentru faptul că consumăm produse, putem să le recomandăm mult mai activ și putem să facem să îmbunătățim viețile celor din jur și implicita noastră. Felicitări! Ca să fac o mică precizare, cei care nu-l cunosc, Brian Tracy este unul dintre cei mai importanți lideri în afaceri și un speaker motivațional extraordinar și el chiar a spus că, din punctul lui de vedere, cei mai mulți milionari pe care îi cunoaște sunt datorită industriei network marketing, din care facem parte și noi. Felicitări încă o dată!